Mergeam așa pe stradă și am văzut o căprioară. Uite ce fuge. Se duce la câinele ăla, că nu știe ce e. E la fel de speriată cum e câinele ăla. Frică de mașini. One eternity later. New Jersey, New York. Acolo e muzeul și steagul Americii. Taraba aia de acolo e Grebengo, la care mai lucrez. Și eu la Statuia Libertății, pe piedestal de fapt. Chiar e mișto, chiar se vede mișto. E ora 8 și 10 dimineața și urcăm sus la statuia acum. Acolo se vede Manhattan Bridge, Brooklyn Bridge. În spatele meu Statuia Libertății. O să urc în coroană. Doar 500 de oameni urcă pe zi în coroană. Trebuie să urcăm scările care sunt atât de înguste. Și sunt 146 până sus în coroană. Cam așa arată structura Statuii Libertății. Nu prea merge night mode-ul și am uitat și la valierele acasă. Sper să mă aud de acolo de sus când ajung. Sunt foarte mici scările. Sunt minuscule. Sper că mă văd. Turul ăsta e odată în viață. Aștepți uneori și câte 6 luni ca să urci în statuie și să prinzi bilet. Biletul nu e ieftin deloc. 47 de scări până sus. Începe să fie din ce în ce mai răcoare. Suntem sus în statuie. Acolo ține inscripția 4 iulie. E foarte murdar. Sticla aici, nu poți să scoți mâna pe geam. Zici că e de plastic. Nu mai zic nimic. Ce părere ai, mă? Uite, o cameră de filmat acolo. Aia a văzut tot. The next day. Zi, o nouă filmare. Suntem la Pier 40. Am venit să jucăm fotbal. One World Trade Center-ul. Hudson River-ul, care arată foarte liniștit. Și exact aici e baza sportivă. Teren de tenis. Oamenii aleargă. Sunt cu câinii la plimbare. Sunt și eu aici. Aștept să vină și băieții. E o zi însorită azi, chiar foarte frumos afară. Foarte cald. Razi, cum e top? Aici e strada principală, acolo se văd autobuzele descoperite care fac tururi. Cât e ceasul? 6:30? 6:24. Să filmez și pe teren, să vedem cum e. Dar noi trebuie să găsim terenul de fotbal. Căutăm terenul de fotbal. Suntem pe rooftop, aici e terenul de fotbal. Imediat filmez. New York cu noaptea. Și l-a pus. Ca o bate vântul aici. Se cheamă Soccer Rooftop. Și aici sunt terenuri de fotbal, înăuntru. Sunt vreo 3 sau 4 terenuri de fotbal. Sunt mai multe, că mai e și încolo. E mișto, doar că am plătit ca să mergem aici la data asta. Și Real Madrid. O clădire de vreo 10 etaje. E mișto. The next day. În spatele meu e Grand Central, o să urcăm în Summit acum. Exact aici e biletul. La 8 seara normal trebuie să intrăm. O să filmez și de sus, o să filmez și dinăuntru, e o clădire super mișto. O să vedem Empire State-ul lângă. Sper să nu-mi ia copyright. Sunt atât de multe piese, sunt pe străzile New Yorkului. Și The Summit. E foarte înalt, sunt la bază, nu pot să filmez mai mult. The Summit. Acum trebuie să trecem pe aici, pe la control. Am dat-o toți din ăștia ca să intrăm, de calitate, lounge. Acolo așteaptă oamenii ca să intre. Robert în spatele meu face și niște poze. Mi-a dat și o brățară aici pe care cred că o să trebuiască să ne punem. Ratele astea îți faci brățara cum ar fi nominală. Scanezi QR codul și te duci aici, faci Face ID pentru brățară ca să începi turul. Suntem în lift. S-a stins lumina, minunat. M-am pick up me, I'm scared. O să știu ce se întâmplă acum. Mă simt ca Matrix. Urcăm un etaj pe secundă, mi s-au înfundat urechile. Minunat. Un nou vlog, o nouă experiență. Etajul 91. Am ajuns. Ia zi, cum e experiența până acum? Nu știu unde sunt. Wow. Bă, uite Empire. Da, The Summit, noaptea. Eu n-am cuvinte. Și mai e un etaj. Da, în spatele meu e Empire State Building. Să
la etajul 91. Am pus luminile să fac așa un joc de lumini frumos. Am eliberat spotul de poze. Mai e etajul superior unde trebuie să urcăm în jos. E efectul ăsta de sticlă. E super mișto. E ceva de vis. Aici jos este Times Square-ul. Uite aici un spot. Am intrat pe aici prin spațiul ăsta. Foarte mic spațiu. Sper că mă văd pe filmare. Dacă vă place acest vlog, apăsați butonul de like și subscribe la canal. Ajuns la Reflection, așa se cheamă. E o operă de artă care e pusă aici la etaj. Da, opera de artă puteam să mă gândesc și eu la ea. Macheta de Summit. Oh, aici e o cameră cu baloane, trebuie să mergem și aici acum. Am ajuns la camera cu baloane, toată lumea e fascinată de niște baloane, pur și simplu. O cameră cu baloane, nimic mai mult. S-a spart, tocmai s-a spart baloane. Dacă continuăm din următoarea cameră. Cam la etajul următor acum. De la nivelul următor, ideea e că dacă urcați, nu mai puteți să coborâți, nu mai aveți cum, nu mai există cale de întoarcere. Așa că faceți la nivelul inferior cât de multe poze puteți și după aia urcați. Jocul ăsta de lumini face tot, mai ales noaptea, e super mișto. Alt point of view, e impresionant, în continuare impresionant. Foarte multe reclame și pe lângă Hudson River. Așa. Deci mai aproape. Și în spate se vede tot orașul. Doar că face un sunet foarte ciudat. Și cred că o să mă îndepărtez, că mi-e cam frică puțin. Cameramanul number one. Nu plătesc cameramanul, după aia îmi scoate dis. Am ieșit afară, nu știam că există balcon, există și o terasă aici, o terasă mică, pentru că e cam răcoare afară, dar aici chiar mi-e cam puțin frică, într-adevăr, pentru că sunt la exterior. Aici o terasă cu băuturi, suntem pur și simplu în vârful clădirii aproape, cam asta a fost clădirea. Suntem pe rooftop, practic, acum la Summit. Chiar acolo e Times Square-ul și bate vântul, e foarte frig, nu e de tricou afară. Un gift shop aici, vreau să iau magnet, doar că astea sunt $12. Nu știu dacă se merită, sunt de metal, $12. Da, în spatele nostru te scrie și mulțumim că era acolo, e foarte frumos. Și cam asta a fost cu Summit-ul, nu știu dacă o să iasă un vlog întreg și ne vedem.